Maxime și proverbe franceze Ușa care niciodată s-o deschizi nu mai dorești, liniștit, frumos și pașnic s-o închizi când o părăsești. Nu răspunde cu o cară când o cară vei primi. De nu te înjosești tu singur, nimeni nu te va înjosi. Căci o cara nu te ajunge, de nu te cobori la ea. Cine are un bun vecin, are un cer mereu senin. Nu orice adevăr se poate spune oricărui ins, mulți spunându-le adevăruri, deseori vrăjmași ei prins. Dacă lumea întreagă spune, trebuie să fie drept, cine în contră nu se pune, este omul înțelept. Nimic nu-i mai frumos pe lume ca adevărul nicăieri, ferice viața dăruită acestei unice iubiri. Din bunul simț, făți lege și cât te ții de ea, de nicio altă lege nevoie n-ai avea. Judecata sănătoasă și cu bună cuvință sunt doi sfetnici care ca să-i țin statornică ființă. Bunul simț stă în adevăruri ce se spun sau nu se spun, și în măsura dintre ele care o ține un cuget bun. Cei care privesc o ceartă și o ascultă, toți apoi nu vor lăuda pe unul, ci o sândi vor pe amândoi. Cearta nici n-ar ține atâta de ar fi unul înțelept, sau din cei doi ce se ceartă care va n-ar fi nedrept. Celui vrednic îi dau cinste chiar și inși necinstiți, doar și aceasta să ne îndrume să fim vrednici și cinstiți o minte sănătoasă îndreaptă neîncetat spre cinste și virtute pe drumul cel curat. Nu judeca pe nimeni după talentul său, ci după cum lucrează de bine sau de rău. Cu bunul simț le placi la semeni, cu bunul gând lui Dumnezeu, cu bunul drum la toți vei place, silește-te să le ai mereu. La orice cap căciula lui ce ești dator de ori și cui. E ușor să bagi de vină, dar e greu să dai lumină. Bagă vină ori și cine, dar puțini pot face bine. Cine nu-i supus în viață față de părinții lui, nu o să fie bun prieten niciodată nimănui. Oamenii de îndrăsneală sunt și oameni de cuvânt. Unui om de felul acesta nu se cere jurământ ușor găsești cu sur la alții, căci pot fi pete chiar și în soare, dar numai cel cinstit găsește lumina binefăcătoare. Cea mai sfântă căsnicie este atunci când se cunună și trăiesc nedespărțite cuvânt bun și faptă bună. Cel care îți face dar un ou ar aștepta să-i dai un bou, căci numai bunul Dumnezeu ne dă nerăsplătit mereu. Darul cere dar asemeni, numai dragostea curată își dă totul și nu cere de la nimeni a răsplată. Cel ce ți este numai prieten, daruri mici îți dăruiește, daruri mari îți face numai sufletul ce te iubește. Felul cum dai face adesea chiar mai mult ca darul tău. Cât de bun să-ți fie darul, e urât când îl faci rău. A dărui înseamnă un bine făptuit. Fericea cel ce îl face la timp și nesilit. Mai mult ca darul mulțumește frumosul fel în care ai dat. Când nu poți da cu bucurie, mai bine făte că ai uitat. Mai greu ți este azi să dai și mai ușor ți-ar fi să iai, dar mâine tot ce azi ai dat ți se va întoarce minunat. Nimeni nu-i dator să facă ceea ce-i cu neputință, dar ce poate fiecare are o sfântă datorință. Ori și ce s-ar întâmpla, făți cei i datoria ta. Omul credincios își face datoria nesilit, nici din frică, nici să placă, ci din cugetul cinstit. Munca este o datorie sfântă ori și cărui ins. lenea boala conștiinței, vai de cel de ea cuprins. Datoria e un lucru de plătit viața întreagă. Fiii mei, voi vă deprindeți să vă fie tot mai dragă. Ea începe din pruncie, din cei șapte ani de acasă. Până în clipa morții voastre, fie vă mereu frumoasă. Să nu râzi de nimeni, ai și toale tale. Să nu faci ca hârbul care a râs de oale nu sări măsura bună în nimic din ce lucrezi. Tot ce întrece dreapta cale, ca pe un lucru rău să-l vezi. Mărturisind greșala, dorim a repara tot răul care le facem simțirii altora. De n-ar fi și în noi păcate, nu ne-am bucura atât când vorbim de ce la alții ni se pare că-i urât. Din ciocnire ies scântei, din discuții Iesi idei. Stai de vorbă cu un altul, nu să arăți că ești deștept, ci mai limpede să iasă ce e bine și ce e drept. Disprețul pentru alții și lauda de sine, când ești un om nevrednic, te arată cel mai bine. Din toate relele, acela ce îl fac jignirile mereu, se iartă cel mai a nevoie, iar de uitat e cel mai greu. Nu-ți disprețuiți cu toții cei care au păcate vrute, dar toți au dispreț de aceia care n-au nicio virtute. Disprețul trebuie să fie cel mai tăcut din ce simțim, când ținem calea asta bună, nespuse rele ocolim. Dragostea sau ura pe dreptate o strică, ori va fi prea mare, ori va fi prea mică cel drept nu se va desparte de dreptate niciodată, nici când ea e înjosită, nici când ea e înălțată. Fiul meu, e bine în viață să ții sfatul ce ți-l spun. Fi mai bine totdeauna drept întâi, apoi fi bun. Iubirea de dreptate este în mulți a nedreptății frică și orice om își ia răsplata pe ce o să facă și o să zică. Dreptatea fără forță e o jalnică slăbire, fără dreptate forța e o cruntă tiranie. Prima datorie în lume a oricui vrea om a fi, este fără îndoială a fi drept în orice zi. Prieten la împrumutare ești acelui care n-are, dar vrășmaș la înapoiere ești acelui care-ți cere scurtă i pacea între dușmani, ura e lungă ani și ani, strâmtă i ușa între cei răi, ura închide căi și căi. Te răzbuni pe tine însuți și vrăjmașul ți fericești când îl cerți pentru dreptate și când minți ca să-l bârfești. Buna îndrumare este și asprime și iubire. Amândouă fac copilul să aibă minte și simțire priceperea cuprinde credință și veghere. Pe amândouă omul să le aibă în vedere. Credința să-l ajute în orice bunătate, vegherea să-l păzească de ale altora păcate. Dacă un copil ajunge rău pe întregul viitor, o, de multe ori din vina primului îndrumător. Îndrumarea căpătată de vreun tânăr în vreun fel, îi formează a doua fire peste cea născută în el. Nimic nu-i mai puternic decât o pildă bună, cât ea nu fac o mie de sfaturi împreună. Pilda bună e mai tare decât ori și centru mare, chiar și decât pilda rea, fiindcă e rară, e așa. Copiii au mai multă nevoie de un model ca de nu iaua, când tatăl învață bunul fel. De la oameni, de la lucruri și natură învățăm cum pe căile înțelepte viața noastră să îndrumăm. Prin acestea fiecare putem singuri afla cele ce în copilărie n-a fost nimeni a ne învăța. Când dăm sfaturi, dar nu pilde celor care îi învățăm, ce clădim în ei comună, cu, cu cealaltă dărâmăm. Când fapta și cuvântul vor merge împreună, vor face pentru tine oriunde o treabă bună. Frumusețea nu-i nevoie ca să ți-o mai măsluiești, urățenia vopsită și mai mult ți-o urățești. Făgăduim în precum gândim și cum sperăm, dar împlinim cât nu ne temem că nu vom mai primi ce dăm. Încet făgăduiește, dar grabnic împlinește. Femeia să se poarte cinstită ori și când, aceasta va fi un bine al ei, în primul rând. Nu o sândi femeia care o slăbiciune vescă are, căci cine știe ce calvar îi face sufletul amar. Cinstire totdeauna femeii să-i arați, căci toți suntem în lume ori fii, ori soți, ori frați. Gelozia e cea mai tristă forma dragostei de sine, fiara cea mai nesupusă și nu poate face bine. Gelozia e îndoială și pornire furioasă. Ea prinde fără flăcări și o viață și o casă. Gelozia e cea mai mare dintre rele în căsnicie. Cel orbit de ea e în stare de și care nebunie. De ți vrei liniștită casa și ți vrei inima împăcată, nu-i da loc în altă suflet geloziei niciodată. Pe mulți îi spune adesea ce caută și ce vor, un gest și un semn mai bine ca toată vorba lor. Geloșii sunt pe lume cei mai nefericiți. De ei la toți li e silă, de toți sunt neiubiți. Bănuitor într-una și rău și furios, nenorocit și singur e sufletul gelos. Mai bine prinde o glumă decât un prieten bun. Urâți ajung flecarii ce numai bancuri spun. Omul care flecărește nu ajunge la nimic, un nesuferit devine și sfârșește un calic. Iertăm adeseori pe aceea ce ne-au bârfit, uitând apoi, dar nu iertăm pe aceea care îi judecăm bârfindu-i noi. Ierți atâta cât iubești și cât ierți atâta ești. Niciodată urâciosul meritul nu-ți va ierta, căci invidia într-una va bârfi și judeca. Mor ori și ce o odată, nu mai pisma niciodată. Mor pismașii de sub soare, nu mai pisma nu mai moare. Mor pismașii rând pe rând, pisma nu moare nici când. Cât trăiește cel vrăjmaș, o să fie și un pismaș. Pisma este o furie ce nu poate suporta bunurile și talentul și frumsețea altuia. Oamenii ce se iubesc deseori se cicălesc. Când e dragostea curată, ea prin toate se arată. Invidia este oarbă, de aceea umblă așa, împroșcând în ori și cine care iese în calea sa. Unii prețuiesc femeia după haina de pe sine, alții după cea din suflet. Cred că asta e mai bine. Nu trebuie să înjuri pe nimeni, nici bun, nici rău, nici înalt, nici mic, nu trebuie să înjuri niciunde, în niciun fel și de nimic. Cel ce s-a înșelat pe sine, suferă doar el apoi. Cel ce l-a înșelat pe altul, o să sufere amândoi. Numai sufletul netrebnic poate fi înșelător. Numai sufletul netrebnic poate fi înșelat ușor. Înșelătoria este meșteșugul cel mordar care întinează fața de nu se mai spală iar. Neîncrederea în oameni, ce o avem de multe ori, le slujește îndreptățire spre a ne fi înșelători. Ca să faci bine cuiva, tu pe altul nu înșela, căci spărtura e mai rea decât peticul din ea. Nu totdeauna se înșală acei ce nu văd ca și noi, adesea ne înșelăm noi singuri, dar nu vedem decât apoi. Când cineva vorbește altfel de același lucru, nu striga, ci vezi din partea dinspre dânsul de nu cumva se vede așa. Munte fără munte, poate, poate pomul fără pom, piatră fără piatră, poate, dar nu omul fără om. Ajută-te cu alții de ești de omenie, Așa e legea firii, tu lui și dânsul ție. Întrebarea cea prostească nici nu merită răspuns. Nu te opri cu nesimțitul, lasă-l unde l-ai ajuns. Dacă vrei să umbli bine și să ai un bun sfârșit, să-l întrebi pe cel în vârstă și să asculți pe cel pățit. Nu-i destul înțelepciune în nimic ce faci oricare, când nu este în ea iubire, bunătate și răbdare. Este o mare nebunie să te crezi cel mai cu minte. Sunt atâți mai buni ca tine, și înapoi, și mai înainte. Adevărata înțelepciune nu-i doar a ști ce este rău, ci a îndrepta către mai bine pe toți cât ies în drumul tău. Totul se învață, chiar virtutea toată numai să ai voință tare și curată. Cu cât mai mare e judecata, cu atât mai mică e iubirea. Cu cât mai aspră e dreptatea, e mai puțină mulțumirea. Nu-i destulă cumpătare, nici virtute în omul care, judecând pe alții, n-are nici iubire, nici răbdare. Ferește-te viața întreagă să judeci după înfățișare, pe niciun om, în nicio vreme, oricine ar fi și oricine ar pară. Bunul simț și judecata pașnică și sănătoasă sunt doi sfinici ce duc pace și lumină în orice casă. Adevărul și dreptatea sunt averea tuturor, nici a cui le-a spus întâiul, nici a celui următor. Iubiți sfaturile bune și mustrările iubiți. Iar nu laudele, ele nu vă fac mai buni, să știți. Vei păcătui împotriva bunei cuvințe dacă lauzi prea peste măsură o și cine ce o să facă. Ne bucurăm de buni oameni ce laudă în noi cei buni, dar ne întristăm când prea mulți alții nedrepte laude ne spun. Dorința de a primi pe merit o laudă ce ne auzim ne ajută întărind virtutea spre binele cel năzuim. A lăuda din suflet un lucru bun e un fel de a ajuta tu însuți cu mâna ta la el. Oamenii cei vrednici care merită a fi lăudați vor primi mai cu plăcere ca să fie criticați. Dintre toate câte zrele, înțelegem toți ușor că niciuna nu-i lenia mai spre răul tuturor. Lauda e o lingușire mai ascunsă și mai fină, și cine o vrea își face calea de primești diplina. Cui îi place lingușirea, o să-i placă și bârfirea. Am în două spati mirele. Vai de cei de dați la ele! A munci e o datorie pentru orice om oricând. Cine nu și-o împlinește, merită să stea flământ. Stomac gol, șorț de mătase, asta bagă boala noase și nefericirea în case. Haine scurte și împănate, bagă suflete în păcate, de nu cine ale mai scoate. Luxul și mândria, frați cu nebunia Luxul e păcat de moarte cât e cineva lipsit. Nu-i al tău ce-ți prisosește, dă-l la cel nenorocit. Masa este întăritoare cunoștinții începătoare, prieteniei mijlocire, iar iubirii mai iubire. Tundeți oile că oi, dar să nu le și jupoi. Ia cinstit ce e cu drept, dar să nu pui mâna în piept. Cel în stare de o minciună nu e vrednic om pe lume, cel ce nu știe să tacă nu e vrednic să îndrume. Săvârșește o nedreptate când întreci măsura în toate. Nimeni n-a mințit vreodată dintr-un gând de a face bine. Mincinosul caută numai să câștige pentru sine. Om e numai cel ce are o purtare omenească. Nu trăiește să mănânce, ci mănâncă să trăiască. Mândria cea rănită e încă și mai rea ca fiara cea lovită. Păzește-te de ea! cu cât vrea cineva să pară mai mare, cu atât mai mic și mai netrebnic o să apară, și mai de râs și mai calic. Dacă noi n-ar fi mândrie, n-am bârfi pe a nimănui, nici pe altora nu vede cine n-ar avea pe lui. Mândria e cea mai vinovată atunci când caută undeva să îmbrace haina modestiei ca mai ușor să înșele așa mândria ca și foamea mama celor mai rele hotărâri, că ceea te face în atâtea primejdii grele să te vâri. Modai un tiran de care doar Hristos eliberează, pe acela ce deasupra poftelor firești se așează. Voința crește prin voință, iubirea prin iubire crește, cum crește cinstea tot prin cinste, când omul crede și muncește. Ascultarea liniștită totdeauna e de folos, datoria este o lege pentru cel conștiincios. Prietenia cât trăiește, nu-i nici când nepăsătoare, nepăsarea nimicește chiar iubirea cea mai mare. Nu atinge nici cu gândul lucrul care nu-i permis, cugetul curat e perna unde ai cel mai dulce vis. Orice faptă necurată se sfârșește rușinos. Numai cei cu căi curate vor avea sfârșit frumos. Poți să-ți speli de pe veșminte totdeauna orice pată, însă pata rușinoasă de pe nume niciodată. Nu făgădui ușor, ce promiți rămâi dator. Nu-i nebun cel care crede, e nebun cel care minte, să spui drept, iar nu minciună, de aia ți s-au dat cuvinte. Cel nobil nu-i numai lumina, ci e exemplu și căldură, El răspundește și iubire, nu numai dă învățătura. Nu plăti cu răul răul, ci în frumosul tău răspuns, să se vadă omenia și pe față și nascuns. Cinstea celui ce rămâne om curat, chiar și lipsit, cinste și mai mult a celui ce a răbdat că a fost cinstit. Virtutea cei nevoie ca altul să păzească nu merită păzită, tot rău o să sfârșească. Lingușirea și mândria se iubesc și se atrag, căci la una de cealaltă le e totdeauna drag. Ușa care niciodată n-ai să o mai deschizi așa, caută să o închizi cu pace și frumos în urma ta. e acela care are curajul de a lupta voios, chiar când nu-și vede răsplătirea, nici slava celului frumos. Nu iubire fără jertfă, nici dreptate fără rând, nici plăcere fără muncă, nici izbândă neluptând. Frumusețea cea mai mare nu-i cuvântul care îl spui, ci dovada luminoasă a înfăptuirii lui. Sunt singurătăți pe lume care atât de adânc grăiesc, și tăceri ce mai puternic decât orice grai vorbesc. Dacă n-ai să înveți tăcerea, n-ai să știi nici să vorbești. Cele mai adânci cuvinte cu tăcere le rostești. Numai după o foame lungă simți plăcerea de mâncare și frumsețea biruinței numai după o luptă mare. Întreptarea ta nu vine din afară niciodată când nu vine din lăuntru, dintr-o inimă schimbată. Pe un nebun nicio avere nu-l va face prețuit, pe un cu minte nicio lipsă nu-l va face necinstit. Dă din pâinea ta o parte celui care așteaptă. Nu-n cuvinte stă credința, ci se arată în faptă. Dă din toate totdeauna și oricât să o coți dar nu cere nimănui și nici cât de poți. Cine nu-și dă cinstea lui, nici noi pea pe -a nimănui. Maxime și proverbe germane Doi ani îi trebuie unui om să învețe să vorbească, dar ca să învețe a tăcea, cât o să-i trebuiască. Cine-i crud cu vietate și nepăsător cu un pom, sau neiubitor cu o floare, nu-i bun nici față de om. De vrei să poruncești vreodată, învață mai întâi să asculți. Dar înțelepții ascultării în vremea de astăzi nu sunt mulți. Nu te arăți nici când mai bine ce gândai și ce om ești, ca atunci când de altul tu cu cineva vorbești un cămin cald și o femeie harnică și credincioasă sunt comori cum nu-i comoară mai de preț și mai frumoasă. Doar cinstea și dreptatea îl fac pe un popor cinstit de alte neamuri sau josnic tuturor. Mic e omul care întruna judecă greșeli străine, marei cel ce iartă pe alții și se judecă pe sine. Nu făgădui din gură că o să dai, ci dă. Așa te vei arăta mai bine că ești om din fapta ta. Toți proștii pot ajudeca, dar am părțit dreptatea, ba. Aceasta pot numai cei drepți, căci numai ei sunt înțelepți. Cel care dă mai mult, acela e omul cel mai câștigat, căci totdeauna cu dobândă va strânge el ce a semănat. De vrei să câștigi oriunde, doi saci trebuie să ai. Unul să primești cadouri, iar din celălalt să dai. Datoria ai trebuința de a face și înțelege din îndemnul conștiinței tot ce-ți spune Sfânta Lege. Nu confunda virtutea cu niciun rău pe lume, cinstit să judeci toate și spunele pe nume. Căci orice nume, nobil sau josnic, le-ai fi dat, virtutea-i tot virtute, păcatul-i tot păcat. Rușinea că ai făcut un rău și meriți o mustrare, este semnul cel mai bun că ești pe căi mântuitoare. Stai de vorbă cu copiii cât mai des și iubitor, și ai să vezi câte adevăruri vei afla din gura lor. Unde nu înțelepciune e nevoie de ascultare, unde nu-s niciuna este nenorocul cel mai mare. Bine ar fi ca cei mai tineri să aibă vorbă mai puțină și mai multă ascultare, căci doar asta dă lumină. Dacă știi că printre oameni ai să umbli și trăiești, ține minte, pe niciunul n-ai drept să-l disprețuiești. Bă jocurile ies din minte, dar urile din simțăminte. Disprețul de la cap pornește, dar uran în suflet zămislește. De ce te plângi de dușmani? Cum crezi a te iubi a cei pe care îi mustră tot felul tău de a fi? Prietenul mi arată ce pot și știu să fac. Dușmanul mă învață ce trebuie să tac. Nu spune la prieten, ci ține numai în gând, ce nu vrei să audă dușmanul tău curând. Omului învățătura nu-i prea dă nimic de afară, ci ea numai ce întrânsul mai frumos îl desfășoară. Virtutea, doar virtutea e tot ce datorăm să învățăm pe aceea pe care îi educăm. Cel care îndrumă pe alții să fie întâi cinstit, om cult, dar fără cinste, ca e privit. Pornirea de a întrerupe pe altul când vorbește, prostie și îngânfare, nu minte dovedește. Numai buna îndrumare va învăța buna purtare. Vai de fiul răzgâiat, care crește neîndrumat. Vai de viitorul său și de al cui îl crește rău în îndrumări frumoase am dat celor ce ne ascultă, pilda ce le-o dăm cu fapta are roada cea mai multă. Cuvintele urâte ce azi le aud la noi, din fiii noștri mâine ni le auzim înapoi. Puneți înaintea celor care vreți să-i învățați pilda oamenilor vrednici ce au trăit cum le arătați. Ați arăta mânia prin semne sau cuvânt, e lucrul cel mai josnic și prost de pe pământ. Poți să spui ades prin gesturi cât nu spui prin vorba ta. Celui care înțelege e de ajuns ce spui așa. Mustrarea prietenoasă, oricât e un om de rău, l-ajută ca să-și vadă și schimbe drumul său. Cât de mari a noastre greșuri le tăcem, cât de mici la alții toate le vedem. Când copilul tău va face un păcat și îi pare rău, laudă-i sinceritatea și îi iartă pasul său. Numai părinții sunt pe lume acei ce nu te pismuiesc și care de ale tale daruri se bucură și te iubesc. Pisma este neliniștea sufletului urăcios de tot ce ar vedea la alții bun și vretnic și frumos. Invidia-i firească la omul necinstit și totuși ea-i un viciu și un drum nefericit. Invidia-i satană că poate să urească ce-ar fi mai mult pe lume să creadă și iubească. Ori și ce virtuți pe lume au cu pisma de luptat, niciun drept n-a fost vreodată de veninul ei cruțat. Rostul hainei e să îmbrace trupul bine și frumos. Dacă ni-l dezbracă, are rostul cel mai rușinos. În jurătura ai ca noroiul ce în sus la runci nesocotit, se întoarce totdeauna în capul acelui ce l-a zvârlit. Ah, dacă toți ar fi înțelepți și ar face bine și ar fi drepți, pământul ar fi un rai mereu, dar noi, iuniat cumplit și greu. Lauda când e pe merit, fă o tare și pe loc, dar când nu e meritată, taci și nu mai fă deloc. Laudele de la alții, atunci când le merităm, cu bun simț, cu modestie și smeriți să le ascultăm. Însă, când sunt lingușire sau minciuni de le primim, că suntem cei mai netrebnici, doar atâta dovedim. Cui muncește, pâinea îi crește dar cui șade pâine îi scade. Buna creștere e oglinda unde poți să te privești și fereastra cea prin care te văd alții cine ești. Învață-i pe copii să fie modești și buni și drepți oricând, atunci cu toții o să-i vadă o bună creștere având. Minciuna e un rău atât de mare și de necinstit, oricărui om, ori mic, ori mare, să-i fie de nesuferit. Când îl bănuiești vreodată pe vreun om că te mințește, de te faci că îl crezi mai bine, ai să vezi că îndrăznește. Puteți munci cât vreți ca fiii pe bunul drum să îndrumați, ei cresc la fel cu cei de care prin prietenie sunt legați. Deci, dacă i vreți pe fiii voștri plăcuți în fața tuturor, să-i ajutați ca să-și aleagă prieteni buni ca felul lor. Să mănânci întotdeauna cât un om cei sănătos, dar să bei întotdeauna cât bolnavul cel fricos. Când prea te lauzi cu virtutea prin mers, prin gesturi și prin grai, nu faci decât mai mulți să vadă că nu o ai, că nu o ai. Frumusețea îmblânzește pe oricare mânios, spune-i cui ți se răstește un cuvânt și un gând frumos. Cei ce n-au voință în ei nu sunt flăcări, ci scântei. N-au puterea viețui, mor înainte de a trăi. Să-ți fie prietenia averea cea mai rară. Comoara nu-i un prieten, dar prietenul-i comoară. Prietenia să vă fie totdeauna ca un cult când un prieten vă iubește, voi iubiți-l și mai mult. Prietenii sunt în necazuri sau în greu sau în nevoi, dar pierzarea voastră este în dezbinarea dintre voi. Prietenului bun arată-i o iubire tot la fel. Prietenia ta să fie fericită pentru el, căci acel ce dă iubire este drept a fi iubit, darul lui curat să-l simtă înțeles și împărtășit. Fiule, iubește-ți munca, fie-ți ori și cât de grea. Ea e o mare trebuință și un bine în viața ta. Fii voios muncind, arată-ți mulțumirea că trăiești. Nu știi ce nenorocire e că nu poți să muncești. Nu fi leneș, totdeauna fă ceva folositor. E atâta bucurie în al muncii tale spor dar e o vină și o rușine și un păcat să le nevești. Te va osândi și pâinea ce o mănânci de nu muncești. Să muncești cu îndrăzneală pentru ce e adevărat. Adevărul ca și munca nu te lasă rușinat. Omul cel fricos și leneș cel din tâi se prăpădește. Numai munca te ridică și curajul te întărește. Împlinindu-ți datoria, vei fi om cu adevărat. Numai cel ce și-o împlinește va fi binecuvântat. Nu-i în cele din afară fericirea în viața ta, ci în cele din lăuntru, în virtute și prin ea. Fericirea ta o afli când pe -a altora ocați. Blestemat e cel ce râde când ai lui sunt întristați prea puțină minte capeți din ce alții îți arată, numai din ce înveți tu singur capeți mintea adevărată. Trăind numai pentru tine, ești un om îngust și rău. Omul vrednic își ajută fratele în necazul său. Ca și haina cea prea mare, ce te împiedică în mișcare, tot așa e păgubitor, banul mult, cel strâns ușor. Maxime și proverbe grecești Cu toți semenii în pace totdeauna să trăiești, doar cu patimile tale pururi să te războiești. Pacea sufletului vostru de voiți a vi-o păstra, să disprețuiți într-una tot ce o poate tulbura. Viața ta -i doar pentru alții, moartea-i pentru tine, fă așa ca pe amândouă să le treci cu bine. Nu-i sigură la nimeni viața, dar moartea-i sigură oricui, de aceea tot ce faci, fă astfel cu vrednicie să apui. Dacă plângi pentru oricare, în curând o să orbești. Dacă dai la orice vamă, nu-i mult până să răcești. Dacă fără cumpătare risipești mereu și dai, în curând, în grele lipsuri, ai dori și nu o să ai. Cel mai bun om nu e acela ce nu fură și nu minte, ci e acela care acestea nici măcar nu-i trec prin minte. Omul nobil și înțelept, este omul bun și drept. Bunătatea și iertarea și dreptatea și iubirea, datorii sunt tuturora, le arată chiar și firea mai bine să lași virtute la copiii tăi când pleci decât aur, căci virtutea e o avere pentru veci, căci virtutea îi va face fericiți și cu puțin, însă aurul aduce numai ură și venin. Calomnia s primești ca pământul cel lovești și ca piatra de tăcut, dacă i bine ce ai făcut. Fapta bună niciodată de bârfire nu-i pătată. Cearta este o nebunie, căci, urând pe celălalt, omul însuși își aprinde chiar avutul cel mai înalt. Omul bun totdeauna se ferește să se certe, iar pe cei care se ceartă îi ajută să se ierte. Cearta e nebunie oriunde, căci mânia ai obeție, care întunecă, de omul nici mai vede, nici mai știe. Și atunci face fapte care le va plânge viața întreagă. Fericit acel ce în certuri nici începe, nici se bagă. Să iubim și prietenia, și adevărul cât trăim, dar mai mult ca prietenia, adevărul să-l iubim. Cel cinstit nu face răul niciodată nesilit. Cinstea lui e cea mai tare lege dinspre cei oprit omului bătrân oriunde să-i dai cinstea bătrâneții, căci atunci afla vei cinste pe cărările vieții. A trăi cinstit e una cu a trăi frumos și drept. Numai cel ce așa trăiește este omul înțelept. Nu-ți vorbi de rău dușmanul dacă este om cinstit, nici nu-ți lăuda un prieten dacă-i om nelegiuit să ai înainte necurmat un cel înalt și minunat, și prin străini și printre ei tăi să mergi spre el pe bune căi. căci dacă-i țelul luminos, tot drumul tău va fi frumos. Datoria spre un părinte este aproape ca spre un zeu. Fiul credincios va pune ceva sfânt în ea mereu. Niciodată n-o să dăm cât spre un tată datorăm, de-am plăti oricât de greu, Mamii datorăm mereu. Va pătimi amar acela Ce-și ceartă tatăl său bătrân, Orice cuvânt urât se face Un jar ce îi va arde în sân. Vai de copilul blestemat Ce-și pierde numele curat, Ferice fiul credincios Ce-și face un nume mai frumos. Cum poți să fii tu bun cu alții când poți fi rău cu mama ta? Iar dacă poți, cu atât mai tare arăți că inima ți rea. Să știe orice fiu certat că nu mânia l-a mustrat, ci dragostea l-a pedepsit ca să-l ajute a fi cinstit. Fii vrednic de părinții tăi, urmând frumoasele lor căi. Mai bine e să judeci greșeala ta oricând decât greșeli străine să umbli judecând. Toți știu să judece pe alții mai bine decât cauza lor, oricând în propria lor cauză nu-i nimeni bun judecător. Despre oamenii cei harnici, unii rău zic, alții bine. Despre oamenii cei leneși, nu spune nimic nimeni. Prin faptele dreptății putem ajunge drepți, prin cinste și înfrânare, puternici și înțelepți. Omul cumpătat e acela ce vorbește măsurat, și când trebuie răspunde numai ce a fost întrebat. Omul cel stăpân pe sine este cumpătat în toate și ia doar ce se cuvine, chiar și atunci când totul poate. E frumos, nu cel bogat ci cel drept și cumpătat. Nici frumusețea și nici banul nu fac omul fericit. Fericit e numai omul cumpătat și liniștit. Traiul greu și înstrăinat te învață cumpătat. În mâncări și în băutură, în veșminte și în cămară, ține-te de cumpătare și în lăuntru și în afară. Omul cel curat iubește curățenia frumoasă, nici la trup și nici la suflet nu-i murdar și nu miroasă. Norocul poate aduce o masă cât mai cu multe și mai mare, dar numai cumpătarea face să ai la masă în destulare. Mai degrabă ascultă omul de nuia ca de cuvânt și mai mult de frica legii decât de îndemnul sfânt. De cuvânt te încredințează mai curând decât de ban. Rar cuvântul nu ți-e prieten, banul rar nu ți-e dușman. Limba nu e ghimpe, nu înțepa cu ea, pune-ți în cuvinte bunătatea ta. Cuvântul umbra faptei, când el e undeva să știi că în scurtă vreme și fapta va urma. Când spui ceva împotrivă, să cauți să spui așa, ca omul să nu simtă nimic în contra sa. Cei care prin cuvântul lor fac numai silă tuturor, poți cel mai greu ai suferi. O, de ar tăcea, ce bine ar fi! Omul cel cu suflet nobil face darul chipzuit, nici mai mic și nici mai mare decât este potrivit. Nici nu merge prea devreme, nici n-așteaptă prea târziu. Înțelepți sunt acei oameni care lucr acesta îl știu. La sărac și la străin, dă cât poți, chiar și puțin, dar în cel mai dulce fel, căci și tu poți fi ca el. Celui care dă la alții și ceilalți o să-i dea lui, însă nimeni nu-i dă celui care nu dă nimănui. Cel ce face datoria în momentul cel mai greu, trebuie cu cea mai mare cinste să-l privești mereu. Fie cât de mic un dar, nu rămâne în zadar, totdeauna în urma lui un câștig o să-ți adui. Mândru poți fi doar atunci când uiți multele spăcate, dacă n-ai uita de ele, ai avea priviri plecate. Dacă în stările de vorbă nu te cerți și nu te aprinzi, ai o minte înțeleaptă și cu dragostea cuprinzi. Pe cel mai deștept ca tine să-l asculți și să-l urmezi, pe cel care ți este asemeni ca pe un prieten bun să-l vezi, pe cel mai puțin ca tine să-l înveți cu vincios. Asta o să te arate că ai un caracter frumos. Despre fiecare lucru poți în două feluri spune, cel mai însemnat e însă Gândurile să le ai bune. Doar aceea e iubire care tot ce atinge în drum nu întinează, ci sfințește, răspândind ceresc parfum. Tu ferește-ți pașii tăi, niciodată să ți aduni nici iubirea celor răi, dar nici ura celor buni. În dreptate sunt cuprinse celelalte virtuți toate. Când și în suflet, și în afară, e cu adevărat dreptate. Doar prin dreptate poți fi drept, prin cunoștință înțelept, prin cumpătare cumpătat, prin toate, om adevărat. Dreptatea este împlinirea a tot ce omul e dator, iar nedreptatea, nepăsarea spre ce dator e tuturor să nu te duci cu alții în fața judecății, înainte de a sta singur în cumpăna dreptății. Numai dreptatea este dreaptă și numai legea e legiuită. Acel ce n-are să le calce, cunoaște calea cea cinstită. Cel ce umblă în dreptate are cugetul un păcat. Cel ce umblă în nedreptate este purul izbuciumat. Când ești slab, întotdeauna de dușman să te ferești, căci el vede prima dată cel mai bine când greșești. Înțelepții sunt aceia care pot și care vor să învețe lucruri bune chiar de la vrăjmașii lor. Dușmănia între vecini e mai rea ca între străini, de aceea fi cât poți prieten cu vecinii toți. Cum poți face mai mult rău celui ce-i vrăjmașul tău? Să-i faci bine în orice fel, oricând și când te vezi cu el. Ca să fii om al virtuții, mai întâi te fă înțelept, iar apoi trăiește în cinste pentru tot ce-i bun și drept. Sunt tineri plini de minte, cum sunt bătrânii nebuni. Nu timpul ne învață a fi înțelepți și buni, ci buna învățătură și cugetul din noi, cel ce le are aur, iar cel ce nu, gunoi. Mai bine făți copiii cu minți decât bogați, căci mintea o să-i facă, nu aurul, stimați. Conștiința-i încunsoare pentru omul care o are. Ostenește pentru fapte, nu numai pentru cuvinte. Faptele au roada în urmă, iar cuvintele înainte. E mai bine înainte să gândești la faptă, căci pe urmă fapta zboară, nu te mai așteaptă. Cunoști felul cel cu minte, cunoști felul nebunesc, nu numai după al lor fapte, ci și după ce doresc. Fapta bună nu pătează ori și câtă vorbă Or ori și cine ar arunca o nu ajunge până la ea. De la vorbă treci la faptă, și vei auzi în curând pe mulți oameni despre tine, numai bine le spunând. Nu prin haine sau prin nume ai să ajungi cinstit în lume, ci prin cinste și dreptate ți auzi vorbe lăudate. nu pe lume mai frumoasă și mai de dorit cu decât cinstea, omenia, dragostea și fapta bună. Orice faptă rușinoasă cu rușinei o sândită, orice faptă de iubire cu iubirei prețuită. Oare faptele frumoase să nu aibă următori cum au faptele urâte printre oameni deseori? Mult mai mulți urmează o faptă bună decât una rea. Lumea irea rea căci prea puțini sunt cei cu pildă bună în ea. Fiecare și are chipul care Dumnezeu i-a dat. Cine-și măsluiește fața săvârșește un greu păcat. Măsluirea feței semnul unei mari nerușinări. Ea arată un suflet josnic, doritor de desfrânări. Soției îi se dă inelul ca să o arate că-i soție, căci de n-ar fi nerușinare, inel n-ar trebui să fie. Tăcerea și nempodobirea sunt cele două frumuseți femeii ce le dovedește arată-i cel mai mare preț. Când femeia vezi stăcând, prețuiește-o ori și când, căci tăcerea semnul rar că e un suflet plin de har. Pentru cei adevărat tu vorbește măsurat, când începi să flecărești, nu-l înalți, ci în înjosești. Flecare e ori și cine vorbește neîntrebat, și spune câte toate plăcându-i ascultat. Spus acelui vorbăreț ca o pinca fără preț, de prea mult umblat cu ea, nimeni lume nu mai ia. Cel mai greu este să tacă pentru omul cel flecar. El vorbește și vorbește chiar când trâncă înzadar. Cei din jur îl mai ascultă sau mai zic un cuvințel, iar pe urmă toți îl lasă Săturați și fug de el. Nici cu gura, nici cu ochiul, nici cu mâna să narați gesturi care rușinează ochii cei nevinovați. Nici în gesturi, nici în semne nu se cade ca să pui, înțelesuri ce nu-i voie cu cuvântul să le spui. Cei ce glumesc prea mult și împung, nesuferiți la toți, ajung. Gluma veselă, chiar dacă e plăcută și dorită, când e prea multă, devine tuturor nesuferită. Nesocotit, iată, să faci mereu la glume, să cauți mereu a-ți bate joc și a-ți face râs de lume. Adeseori îți trebuie ani un prieten să găsești și o glumă proastă e de ajuns să-l pierzi și să-l rănești. Bătrânii între tineri glumească foarte rar, căci gluma e nesărată, iar râsul e amar. Iar tineri între vârstnici e și mai fără rost, acel ce-și va permite, afla -l vor toți că-i prost. Cui îi place prea mult gluma, des ajunge bârfitor și curând o să sfârșească în disprețul tuturor. Nu bat jocorii prin glume niciun om de niciun fel, gluma ta o să-l spre a te înjosi și el. Gluma proastă e mojicie, mojicie e stare rea. Vai de cei care se lasă coborâți până la ea. Să ocolim greșala nu numai de vreo teamă, răspunderea credinței e însă mai de seamă. Că nu știm cum e bine e cauza pentru care greșesc atâția oameni arată-le iertare. Sunt greșeli ce pot fi lesne, înțelese și iertate, însă nu sunt greșeli acelea care au devenit păcate. Celor care își cer iertare sincer pentru ce au greșit, dă-le o totdeauna întreagă și cu sufletul grăbit. Nesimțitul este omul care și la adunare, ca să-i vadă toți prostia, vine biat cu gură mare. Sunt fățarnici și netrebnici cei ce zic, dar nu mai fac, căci cei vrednici și de treabă făptuiesc frumos și tac. De gura lumii să nu-ți pese, că nu-i puterea ta să o încui. Fă binele tăcut și lasă-l pe fiecare în lui. Ura roade omul rău ca rugina fierul său. Cel invidios urăște pe orice om de lângă el, nu fiindcă n-are dânsul, ci fiind că are acel. Pismașul își face singur lui cel mai mare rău, nu-i nimeni asemeni ca el, dușmanul său. Pisma este începutul și căror dezbinări, totdeauna la pierzare duc urâtele cărări. Cine nu-i invidiat e netrebnic și uitat. Cine-i vrednic și iubit, totdeauna-i pismuit. Olarii pismuiesc olarii, meseria pe de lor, un cântăreț pe cântărețul și un cerșător pe un cerșător. Acei ce au același nume se pismuiesc și s-ar stârpi. Numai acei ce au iubirea cerească nu pot pismui. Mai bine să ai în șarpe decât în suflet pismărea. Pe șarpel poți vărsa afară, dar pisma nu mai poți vărsa. Pe șarpel potolești cu lapte și până la urmă poți să-l scoți, dar pisma cuibărită în suflet nu o potolești și nu o mai scoți. Mai bine să fii pismuit decât de plâns și văicărit. A iubi înseamnă a face cuiva binele de plin. Ai dorit tot drumul vieții mai frumos și mai senin. A uitat de plin de tine pentru ea sau pentru el. Cine are așa iubire, are al dragostei sfânt, cel. Omul e singura ființă care își înjură soțul lui, un alt dobitoc asemeni printre dobitoace noi. Nu numai că nu e bine, dar nu-i nici cuvincios ca femeia să se îmbrace ori prea sus, ori până jos ci e frumos să se îmbrace cu bun simț și gând curat. Orice parte prea golită e rușine și i păcat. O mână spală pe alta, iar amândouă fața. Atunci e frumoasă și bună dimineața. Pățania te învață întâia înțelepciune. Pățitul înțelege din toate ce s-adune. Înțelept e acela care nu tot plânge ce nu are, ci trăiește mulțumit cu ce poate avea cinstit. Puterea și frumusețea, podoaba tinereții, priceperea și cinstea, comoara bătrâneții. Înțeleptul nici hulește, nici nu laudă nimic, pe toți oamenii cinstește, fie mare, fie mic. Când ceva nu-i izbutește, zice că-i devine el. Râzi el tace, strigi, zâmbește, necârtind în niciun fel. Două limbi are înțeleptul, una pentru cei cinstit, cealaltă numai pentru ceea ce e potrivit. Cu cât omul e mai pățit, este mai înțelepțit. Înțeleptul este acela care în orice împrejurare știe să conducă bine, nie pierzând nimic ce are buna învățătură, aur și avere. Are preț oriunde și oricând se cere. A învăța pe un om cu vorba nu e chiar ușor mereu, dar a învăța cu fapta este lucrul cel mai greu. Ca să judeci bine, caută adevărul să-l cunoști. Altfel ai să ajungi de grabă judecat și râs de proști nu merge în fața judecății de nu te judeci tu întâi, căci altfel nu de omenie, ci de rușine ai să rămâi. Rușinei când judecătorul ajunge de alții judecat, dar și mai rușinos când însăși dreptatea le spune vinovat. Mai bine o judecată dreaptă, chiar vorbe rele să-ți aduni, decât o judecată strâmbă pentru un câștig de la nebuni. Căci dacă judeci drept, te poate învinui doar omul rău, Dar dacă judeci strâmp, te acuză și Dumnezeu și gândul tău. Jurămintele făcute numai când e în strâmtorare, Repede le uită omul care conștiință n-are. Necinstit e cel ce jură grabnic pentru orice fleac, Va cădea curând în ură și-n o cară fără leac mai bine să te laude alții decât mereu tot gurata. Pe alții poate că îi vor crede, pe tine greu te vor putea. Dacă lauda îți pare că-i prea lată și prea mare, socotește o lingușire și o aruncă cu grăbire. Cel cu lauda prea mare spune merit ce nu-l are, căci vreun merit de-ar avea, nu-i nevoie, s-ar vedea. Cine te laudă în față și te critică în dos, nu ți-l socoti, prieten. N-ai de el niciun folos. Pe dușmanul tău cinstit nu-l bârfi, căci ești greșit. Nici pe prietenul stricat să nu-l lauzi, că-i păcat. Lauda e cel mai dulce dintre cântecele toate. Rar urechi pe lumea asta să n lăudate. Reai nu numai lăcomia după bani și după avere, ci și cea după mâncare, după haine sau putere. Ori și cine le dorește și le vrea cu orice preț, își ucide și își pierde pacea întregii lui vieți. Lăcomia afrând viața multor oameni însemnați, căci în fața ispitirii n-au știut a fi înfrânați. Foamea-i totdeauna sora lenevirii pe pământ, când spui lene, spui și foame. Ele pururi una sunt. Nu-i rușine orice lucrezi, e rușine să tot șezi. munca îl face prinț pe rob, lenea și pe prinț neghiob. Ferește-te ca limba să-ți ia înaintea minții, aceasta e rușinea și pierderea ființii. Laudele prea umflate lingușiri să le socoți, iar pe cei de dați la ele, ocolește-i pe cât poți. Limbuții nu găsesc crezare nici chiar când spun adevărat. De atâtea flecăreli cu toții ne-am plictisit și săturat. Frica naște lingușire, nu prieteni cu iubire. De vrei dragoste curată, depărtează frica toată. De lux și de plăcere ferește-te mereu, de vrei să duci o viață cum cere Dumnezeu. Lingușitorul e mincinos din toată cauta lui folos. Să nu crezi când ești lingușit că ești din inimă iubit. Norocul poate aduce o masă îmbelșugată, dar numai cumpătarea o face îndestulată. Cearta și mânia nicăieri nu-s bune, dar la masă-s rele cât nu poți a spune masa e făcută pentru bucurie, nimeni e la masă întristat nu fie. Cine întrece cumpătarea neținând măsura bună, sănătatea își dă pe boală și adevărul pe minciună. Cumpătarea și răbdarea dau măsura sănătoasă pentru cine vrea din toate om cinstit și drept să iasă. O măsură sănătoasă în mâncări și îmbrăcăminte E dovada cea mai bună că e omul om cu minte. În tăcere și în vorbire, în umblare ca și în faptă, o măsură sănătoasă ține mintea înțeleaptă. Nouă ne vor face bine ori și căruia în viață cumpătarea și măsura să le avem de dimineață. Sănătatea se păstrează printr-o viață cumpătată, cumpătarea se păstrează printr-o grijă necurmată. Nimic nu-ți dovedește mai bine omenia decât măsura în toate și alături modestia. una ai a trăi frumos și alta a trăi fălos. Prima este cumpătare, iar cealaltă desfrânare. Prima merită cinstire, cealaltă disprețuire. Dacă întreci buna măsură, faci din lucrul cel dorit, lucru fără trebuință, stricător și necinstit. Întrăgește și urmează neîncetat măsura în toate, și în muncă, și în odihnă, și în vorbire, și în bucate. Să te întinzi numai atât cât ți ajunge în velitoare, altfel îți rămâne afară ori din cap, ori din picioare. Oamenii cinstiți știu bine a păstra măsura bună și asta lor le face dulce viețuirea împreună mincinosul nu-și câștigă altceva decât că el și când spune adevărul va fi socotit Michel. Nesațul și cu mândria sunt boli ca și nebunia, nesațul umflă pântecul, mândria umflă sufletul. Acestea îl duc pe om și îl cad, întâi la pat, apoi la iad. Ferește-te de orice mâncare pe care o iei și neflământ, și de orice băutură care ai bea-o chiar și nensetând, că acestea doar în desfrânare te vor împinge neapărat. Tot ce poftești când n-ai nevoie e și risipă și păcat. Mulți tovarăși sunt de vorbe, de mâncări și băutură, dar puțini sunt cei de fapte, de virtute și măsură. Când uiți de propriul păcat, ușor ajungi un îngânfat dar când păcatul ți amintești, ușor ajungi să te smerești. E un bine când mânia trece ca un vânt curând, dar ar fi cu mult mai bine dacă n-ar veni nici când. Înfrânează-te în mânie când s aprinde și învie și înfrânează-te oricând, tot mai bine-i ca arzând. Când tu simți fierbând mânia în adâncul tău, gândește, de mai poți la datoria de a răspunde omenește și ai să scapi de răzbunare și de răul ce o urmează, când tu simți fierbând mânia în lăuntrul tău, veghează. Nici o bună căsnicie, nicio o bună prietenie nu trăiesc unde-i mânie, căci mânia nu ia seamă, umple inima de teamă și iubirile de stramă. Ascultă de dreptate și uită silnicia, de vrei să-ți faci oriunde întreagă datoria. Când frumoasă ți-a fost viața, moartea ți este mai frumoasă. Nu se tem de moartea aceea ce au dus viață luminoasă. Niciodată în viață nu sfârșești ce ai început, dacă încrederea nizbândă și curajul ți-ai pierdut. De aceea, în orice vreme nu te da bătut, nici jos. Vei sfârși în bucurie dacă stărui curajos când muncești să faci un lucru drept și bun și adevărat, să muncești cu încredințarea că îl vei face neapărat. Dacă vei greși în muncă, ai curaj să recunoști. Câți nu-și recunosc greșeala nu sunt înțelepți, ci proști. Oamenii greșesc în viață chiar și când nu fac nimic. Cel mai mare om e acela ce se crede cel mai mic. Să asculți totul, dar nu spune decât ce e bun și drept. Să strângi totul, dar să nu dai decât sfatul înțelept. Răul e neputincios, când e singur, cade jos. Numai binele e în stare să stea singur în picioare. Dacă semeni clevetirea, clevetirea ai să culegi. O să ai pe lume starea care singur ți-o alegi. Sacul lacomului poate să se umple mai degrab, dar se rupe cel mai iute, căci e putrezit și slab. Ura unde se așează face sufletul să arză și se chinuie mereu, lepădat de Dumnezeu. Pisma este ca un vierme care roade neîncetat până ajunge cel ce o poartă ca și pomul cel uscat. Și cu locul, și cu timpul potriveșteți vorba drept. Cine nu greșește în vorbă este omul înțelept.